o să fac primul video al meu. Deci, astăzi o să ne jucăm pe Strongest Battle Grounds cu un prieten de-al meu numit Mati. Bună, Mati. Bună. Deci, bun. Hai să începem. Să lăsăm și hai. Ok. Deci hai să-i batem pe ăștia. Bravo, să mi-ai dat cu dead counter. Mi-ai dat cu dead counter, omul meu. Da. Și da, nu știu dacă știți pe un prieten de-al meu, Patrick, dar nu știu dacă o să-l auziți pe Mati. M-a auzit bine? O zi